Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vreau să vă împărtășesc un subiect de discuție pe care l-am avut recent vis-a-vis de cineva care mi-a spus că nu se poate împăca cu această contradicție a narcisicului între a fi genial, foarte inteligent, foarte pragmatic, cu foarte multe resurse cognitive și foarte multă prezență cognitivă în rezolvarea problemelor, la locul de muncă, în mod special, sau în privința altor oameni și situații, și totodată acasă să fie extrem de infantil și uneori chiar să aibă un comportament de copil de grădiniță cu prostiile de rigoare. Îmi spunea că pur și simplu nu poate asocia aceste două caracteristici contradictorii într-un singur om. Cum este posibil acest lucru? Cum este posibil să fii și deștept și prost în același timp? Are dreptate. Știu că este greu de înțeles, pentru că în termen de specialitate se numește disonanță cognitivă. Avem două idei contradictorii care se bat în același timp. Când am un astfel de om care este paradoxal, nu știu cum să-l tratez. Să-l tratez ca pe un om inteligent pentru că mi-a demonstrat că este inteligent, sau să-l tratez ca pe un copil pentru că așa se comportă. Până la urmă, omul ăsta cine este? Eu cum mă comport cu el? Repet, folosesc genul masculin din pură obișnuință și faptul că, în general, narcisicul, ca și cuvânt, din punct de vedere gramatical, este la genul masculin. Nu pentru că aș face vreo referire la un anume gen. Este deopotrivă și mai ales nu este doar narcisicul care face acest lucru, dar este și toată zona de patologie, doar că atunci când vorbim despre majoritatea, cea mai mare frecvență o are narcisicul. Este cel mai des întâlnit și cumva cel mai expresiv dintre toți. Cel mai ușor de identificat dintre toate patologiile, pentru că ne scoate ochii cu grandoarea lui și cu dorința lui de a fi special, unic și în mod special recunoscut pentru această grandiozitate. Este o mare diferență când vorbim despre inteligența cognitivă și inteligența emoțională. E adevărat, în România, termenul de inteligență emoțională a apărut relativ recent și atunci poate că încă nu sunt asimilate foarte mult dimensiunile sale și la ce ne folosește practic. Pentru că am observat în mediul online că inteligența emoțională este cumva prezentată ca un fel de cursuri de vânzări. Cum să fii mai bun în viață, cum să atingi succesul, duci copilul la cursuri de inteligență emoțională, cursuri de dezvoltare pentru copii pe bază de inteligență emoțională. Nimic rău, bun, de altfel. Tot ce aduce un plus de calitate și de valoare în viața noastră și mai ales un plus de informație este un lucru bun, dacă informația este corectă și completă. Pentru că degeaba mă gândesc că un om armonios dezvoltat are inteligență cognitivă și inteligență emoțională, nu este suficient. Pentru că am fost atât de obișnuiți să valorizăm și să punctăm inteligența ca fiind doar cognitivă, că nu ne mai interesează restul. Și nu că nu ne-ar interesa, dar ignorăm. Ori, atunci când vorbim despre tulburările de personalitate, cum spuneam, în mod special narcisicul, dar în mod general toate tulburările de personalitate,
Ele au fost identificate exact din cauza lipsei inteligenței emoționale. Ca să evit anumite clarificări și anumite discuții, hai să spunem o diminuare. Deși este o lipsă cu desăvârșire, dar putem să spunem o diminuare a inteligenței emoționale. Inteligența cognitivă are a face acea scanare matematică, capacitatea de a gândi, de a rezolva probleme tehnic. Nu ne implicăm emoțional, suntem reci, distanți, detașați. Nu iubim cifrele din ecuația matematică. Nu ne pasă dacă, nu știu, 3-ul sau 4-ul sunt făcute mai strâmb, mai drept sau atâta timp cât reprezintă ceea ce reprezintă și conduc către soluționarea corectă a ecuației. Când vorbim despre oameni și avem în vedere inteligența emoțională, vorbim despre așteptări, dorințe, sentimente, afecte. Vorbim despre implicare, despre afectare, despre tot ce nu poți cuantifica. Nu poți să spui că un om își dorește mai mult decât alt om. Nu poți să spui că un om este mai important decât alt om, deși multă lume m-ar contrazice aici, bazându-se matematic, statistic, pe funcțiile acelor oameni. Pe de altă parte, valoarea unui om ține de aportul pe care el îl are în societate și nu de statutul profesional pe care îl deține, nu de funcție. Cât de înaltă este funcția, câți bani are în cont, ce mașină are, astea sunt matematice. Nu sunt în inteligență socială. Când vorbim despre inteligența socială, avem în vedere capacitatea de adaptare bazată pe empatie, pe implicare, pe dorință. Și nu este dorință că mi-am dorit să, nu știu, să bifez ceva, ci este o dorință de contact uman, conectivitate, intimitate emoțională, apropiere, atașament. Adică valorizăm omul privind capacitățile sale adaptative sociale. Au fost studii care au diferențiat și care, atunci când s-au referit și au clasificat tulburările de personalitate, au făcut foarte clar diferența între inteligență și înțelepciune. Au spus așa: tulburările de personalitate au inteligență, dar nu o să aibă niciodată înțelepciune. Pentru că înțelepciunea se creează pe baza experiențelor de viață în relațiile sociale, nu în afara lor. Narcisicul, fiind incapabil de insight, fiind incapabil de empatie, efectiv nu-i pasă de ceilalți. Nu-i pasă dacă tantrumul lui în care s-a simțit nesuficient de băgat în seamă ca un copil mic de 3 ani și face acest tantrum, nu știu, în cel mai mare mall sau în mijlocul intersecției, iar toată lumea este siderată de acest lucru, nu dă 2 bani pe asta. Ca atare, această înțelepciune se referă la a învăța din greșelile noastre. Ori narcisicul care este instabil, incoerent, care are tulburări de memorie, are tulburări de atenție, el nu are cum să învețe din greșelile lui. Greșelile lui nu sunt ale lui, el nu-și asumă responsabilitatea pentru că nu are empatie. Și atunci, ce ar putea el să învețe? Nu are un insight prin care să-și dea seama, am greșit, ar fi trebuit să fac altfel, i-am rănit sentimentele cuiva. Nu dă 2 bani pe asta. Și atunci avem această, o să-i spun bipolaritate pentru că este în poli opuși și nu pentru că reprezintă tulburarea bipolară. Avem această contradicție în poli opuși, această bipolaritate, în care același om, deși are o capacitate intelectuală dezvoltată, este total repetent la inteligența emoțională. Și de obicei așa se întâmplă, pentru că lipsind capacitatea empatică, și aici nu mai spun că este diminuată, ci lipsește, conform studiilor și a demonstrațiilor științifice, lipsește, se dezvoltă compensator inteligența
cognitivă, matematică. Omul acesta, care are o tulburare de personalitate, instinctual adaptativ pentru supraviețuire, a învățat să inventarieze și să scaneze matematic ceea ce se numește emoție. Nu o simte, nu o înțelege, dar a auzit de ea, știe că există. Nu simțim cifra 3, nu înțelegem cifra 3, dar înțelegem ceea ce reprezintă. Asta se întâmplă în creierul narcisicului. Compensator își folosește funcțiile cognitive nealterate de emoție. Când spun nealterat, nu ader la ideea în care emoțiile distrug cogniția. Ar fi mai bine să nu avem emoții ca să fim oameni superiori. Nu, asta aparține narcisicului, pentru că își valorizează singurul lucru pe care îl are. Ci dimpotrivă, din punctul meu de vedere, singurul lucru care ne salvează ca specie este exact emoția. Că n-am învățat încă să o gestionăm, că n-am învățat încă să ne folosim de ea la întregul ei potențial, asta este cu totul altceva. Dar, fără emoție, am fi mult inferiori androizilor și roboților, cu certitudine. Poate tocmai de aceea a fost visul omului să creeze roboți în locul oamenilor. Poate, nu știu, este doar o supoziție. Însă, atunci când vorbim despre emoție, vorbim despre influența asupra cogniției. Având în vedere această bipolaritate care este defazată și este mult inteligență cognitivă la narcisic și mult scăzut deficit spre absență la inteligența emoțională, când narcisicul este pus în relații umane, el se duce instinctual, matematic, pe singura zonă din viața lui în care a avut acces acolo, respectiv copilul mic. Ne aducem aminte și sper că nu uităm că atunci când vorbim despre narcisic, vorbim despre un copil între 3-5 ani din punct de vedere emoțional. Adică nu s-a dezvoltat emoțional, rămâne acolo. Pentru că este instabil și incoerent, ceea ce face narcisicul este să facă switch, se schimbă de pe parte pe alta. Când este serios și este nevoie de inteligență cognitivă, este genul cognitiv. Când intră în relații emoționale unde știe și simte că este total incapabil să facă față situațiilor, să înțeleagă emoțiile, să răspundă adecvat, tot ce ar face empatia care nu există, el intră în mod automat într-un alt raport al copilului mic. Și începe și se alintă și e capricios și este absurd și face fantezii și eternul lui prezent nu poate fi depășit și ajunge să se comporte exact de 3-5 ani. Ce fac copiii la 3-5 ani? Tantrumuri când vor ceva, bat din picioare, se tăvălesc pe jos, țipă, dau vina pe ceilalți, nu-și asumă responsabilitatea, nu înțeleg consecințele, se consideră unici și speciali. Acolo este. Și tocmai de aceea el este extrem de influențabil, extrem de sugestibil, de ilogic și de irresponsabil când vine vorba despre relațiile umane. Te uiți la el că este un omul și te aștepți de la el ca adult fiind, demonstrat în practica de profesie că este foarte inteligent, că găsește soluții. Te aștepți de la el ca la o chestiune banală în care sau v-ați întâlnit cu niște prieteni să nu să te laude, dar cel puțin să remarce prezența ta acolo. Că ești acolo. Ar fi logic, de bun simț, natural, firesc. În loc de asta, el începe
începe și povestește numai despre el, stă cu spatele la tine, nici nu se uită la tine, ghidează toată discuția numai să povestească cum lucrurile pe care tu i le-ai povestit, de fapt le-a făcut el și uite ce idee grandioasă a avut el. Mai mult decât atât, eventual poate și face o remarcă de genul: noroc cu mine că dacă era după tine, n-aveai nicio șansă. Dincolo de a inventaria acest lucru la umilire, jignire și denigrare, este un comportament infantil de competiție, total specific și tipic narcisicului, care se întâmplă în relațiile umane. Și atunci mă întorc la subiectul cu care am început astăzi. Cum pot să mă uit la acest om? Cum mă raportez la acest om, având în vedere că mă aștept de la el să fie cognitiv, dar mă trezesc cu un copil în corp de adult, care, fiind la o vârstă de adult, nu mai poți să îi accepti lucruri de genul acesta. Și totuși le face. Și nu numai că le face, le și crede cu tărie în asta. Dacă îi atrage atenția, zice că n-ai înțeles nimic și el n-a greșit cu nimic, ești numai tu vrei să fii în centrul atenției. Adică explicația pe care o dă și ceea ce înțelege practic este total deplasat de la realitate. Ceea ce este necesar să fac dacă sunt în contact cu un astfel de om și este obligatoriu și necesar să păstrez contactul cu un astfel de om, este să mă raportez strict la situație de fiecare dată. Este surprinzător, este șocant, este dezamăgitor și totuși într-un fel umilitor, pentru că nu doar că își asumă creditele pentru altcineva, nu doar că se face pe el de rușine față de ceilalți și nici nu realizează acest lucru, este și o rușine a partenerului sau a partenerei să asiste la astfel de situații, pentru că va fi etichetat și judecat la pachet. Va fi tratat ca și cum sunt unul și același. Păi dacă stai cu tare, înseamnă că și tu ești la fel. Lucru care este foarte jenant, apăsător, dureros, deloc mulțumitor. Lucruri pe care narcisicul nu le înțelege niciodată. Narcisicul este un copil etern, blocat în această incapacitate, frică, neputință de a fi în contact cu oamenii. Este incapabil să crească. Este incapabil să înțeleagă o situație din punct de vedere emoțional. Revenind la ce puteți să faceți, este să vă raportați strict la situație. La profesie vă comportați cu el ca în profesie, acasă sau în alte situații, vă comportați cu el ca un copil. Dar nu-i vorbiți ca unui copil, și nu-i vorbiți nici ca unui adult, vă raportați. Ce face o mamă bună când are un copil de 3-5 ani, nemulțumit, care face tantrum în public, în magazin? Exact acest tip de comportament trebuie să-l aveți. Și când îmi pun întrebarea asta, sper din tot sufletul că nu ne gândim la o mamă narcisică care, din păcate, și-ar lovi copilul doar pentru că face de rușine. Nu am în vedere o mamă histrionică care ar face poate chiar mai rău decât copilul și nici la o mamă borderline care și-ar seduce copilul pentru ca ulterior să-l dezamăgească și să rănească și mai mult. Ci mă refer la o mamă hrănitoare care are răbdare, toleranță, dar în același timp are și fermitate și stabilește niște lucruri și un cod de semne prin care să-i readucă aminte
ceea ce au discutat la momentul la care tinde să se repete situația. Uneori va ține minte, alteori nu. Uneori va respecta această înțelegere pe care ați făcut-o cu el, alteori nu, pentru că să nu uităm, este un adult. Chiar dacă emoțional este copil și în momentul în care intră în frică, nu mai gândește, se blochează, ori devine agresiv, ori începe și se alintă și are acest comportament pentru că se simte foarte bine și este validat, indiferent care dintre ele le va aplica, continuă să fie un adult. Și când este adult, este un adult extrem de dificil. Este un copil adult care nu crește niciodată, opozant, provocator, care nu vrea să respecte regulile, nu vrea să respecte autoritatea și în niciun caz nu-i spuneți dumneavoastră ce să facă. Tocmai de aceea vorbeam despre mama hrănitoare, sănătoasă, care trebuie să aibă nevoie de foarte multă toleranță și răbdare până reușește și obține implementarea unor automatizări de comportamente. Departe de mine ideea de a sugera că narcisicul poate fi educat. Nu poate fi. Repet, cum am spus și mai devreme, uneori o să le respecte, alteori nu. Și dacă o tactică merge o dată, de 2 ori, de 3 ori, a 4-a oară sigur nu mai merge, a 5-a oară sigur face pe dos. Ca orice copil de 3-5 ani. Însă, ideea în sine este ca dumneavoastră să vă separați de această imagine a lui și să încercați să gestionați situațiile din punctul dumneavoastră de vedere. Nu iertându-l, nu pansându-l, nu tratându-l ca pe un copil handicapat, nu încercând să îl salvați din situație și să fiți protectorul lui, nu încercând să fiți mama lui. Sunteți partenera de sine stătător care își formează propria impresie, propriile reguli de viață, lucrurile pe care le acceptă, lucrurile pe care nu le acceptă, adică limitele, și care trăiește conform lor. Cât va rezista narcisicul, este doar o chestiune de timp, însă, cel puțin, acest paradox al lor nu este folosit în scop manipulativ. Narcisicul nu minte că nu înțelege trăirile emoționale ale celorlalți. Narcisicul nu se preface când se comportă ca un copil la grădiniță, uneori ca un copil prost, nu? Un copil la grădiniță mai înțelege, dar el refuză să înțeleagă. Pe când codependentul, de exemplu, înțelege perfect această dinamică și aplică această metodă în scop manipulativ. Narcisicul pur și simplu se simte bine. Pur și simplu are o problemă prin faptul că nu poate pune împreună aceste două dimensiuni, cognitivă și emoțională. E o problemă reală, este o incapacitate reală și trebuie tratată ca atare. Trebuie să înțelegem că aceste două dimensiuni funcționează separat și alternativ. Nu putem să-i cerem să le punem împreună. Tocmai de aceea, de multe ori s-a suspicionat că narcisicul are mai multe personalități. Nu, are o singură tulburare de personalitate, care din spargerea eului și din incoerența eului, prin absența empatiei, nu reușește să se pună împreună într-un echilibru, să creeze o singură identitate. Și atunci, pe rând, este când unul, când celălalt. În funcție de cum se simte și în funcție de ce beneficiu are în acel moment. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.